și bine la un nou video! Astăzi o să facem videoul ce se află în penarul meu, dulapul meu mai bine zis și mai ușor de pronunțat. Ok, deci prima voi începe cu acest penar care este super mare, uitați, vedeți? Este super mare, ca nu știu, mă rog. Bun, aici am multe marcare, bine, urmează să vi le arăt pe toate, le pun aici. Aici am foarte multe chestii, adică cum ar fi riglă, liniar, adică corector, pixuri, foarte multe pixuri colorate, stilouri. Uitați, așa am pixuri multe colorate, pixuri normale și uitați, așa este. Ok. Apoi am aceste marcare, bine, astea sunt ce să-mi cumpăr una ca lumea. Aceste marcare de la Pepco, care sunt super faine. Roșu, galben, portocaliu, albastru, verde, negru, roz. Sunt super faine. Care mai groase, de fapt. Apoi am aceste marcare la cuvântul bine zis marker, sau nu mai știu cum se numesc astea. Highlinere, nu mai știu exact. Care sunt galben, asta nu prea merge, asta e super fain, asta la fel, asta este genial și asta la fel. Ok, apoi am acest marker permanent, pentru că niciodată nu știu cum am făcut să fac tatuajul. Da, apucă. Apucă și pe mine, sunt om, am dreptul. Așa. Ok. Scuzați pentru aceste acuarele. Aceste acuarele de la Milan. Culori, mă rog. Am aceste culori de la Lidl, care sunt așa și se desfac și se... Mă rog, ok. La 170.000 de euro. Mă rog, glume, am luat cu 200 de lei. Prima acestea le-am primit de Crăciun. Sunt foarte murdare. Bine, sunt foarte murdare de un an, nu le-am văzut niciodată. Mi-e frică de Crăciun șmechere. Păi am aceste acuarele tempera. Mă rog, acrylice, tempera, măcar nu știu diferența. 10 din Pepco. Nu sunt atât de bune, dar merg pentru niște... Eu mai am luat pentru alb, negru și roșu. Am negru, roșu, maro și vedele nu prea. Ok. Apoi am aceste... Pero nu știu ce mă cur. Am aceste penare. Aceste penare care sunt aceste genere de flori, am multe flori. Așa. Apoi am ce am? Așa, mă rog. Carioci, creioane, riglă, creion, stingură, pixuri colorate, mă rog. Înțelegeți voi. Și asta mi se arată. Vedeți aici. Set. Așa, să deloc. Efectiv deloc. Nu am nicio treabă cu ea. Cu viața ei și cu toată chestia ei. Ea zice data de a 26 de 21. Așa scriu eu. Numele de mine. Ia, se vede? Nu se vede? Întorchive. Nu se vede. Ia, se vede? Întâia, mă rog. Sunt bune măcar de ceva. Apoi am... ce am? Nu mai știu mai ce tot am. Chiar nu mai știu. Bun. Trebuie să-mi fac pauză. Pensoane. Vă arăt imediat câte multe pensoane. Am pensoane, mă rog, vă arăt așa, am luat la pe mai scurt. Apoi am aceste pensoane din Kaufland, Lidl sau așa. Acest penson gros. Oh my god. Acest penson
ton gros. Vreau din el. Ok. Care vine în setul acesta. Care vine în acest set. Dar o pensulă minusculă. E de mare, bineînțeles. Poți da mai mare? Aha! Oleu! Întărit. Uite. Așa. Această pensulă care este de mărimea 14. Să scriem și mărimile. Da. Vedeți? 14. Bine, 1-4, mă rog. Dacă nu știu, 14. What? Oh my god. Dați un like pentru lumea, mai să nu punem părțile triste a acestui vlog. Chiar dacă poza e bun, zic și eu așa. Nu. Ok, de ce? Ce să pun de clipul ăsta cu foarte multe pauze. Aha. Ok. Ce foarte mult transform. Bine, din setul ăsta, dar... Așa, mă rog. Nu văd bine. De dinți albeam. Bun, apoi am aceste pensule care sunt foarte. Bun, deci am aceste pensule care sunt super duper fainie. Super fainie. Se vede. Asta bun, să vedem. Le pun pur și simplu cum vine la mână. Și-o arată. Aoleu, ce fain. Știu. Are aici aceste spânzuri. Bineînțeles. Cum nu-i place. Să-ți spânzure. Le las așa. Și cam atât a fost pentru acest vlog. Așa, bun, deci... What the fuck, nu mai merge. Deci nu uitați un like, un subscribe și apăsați play, clumpluțel. Bye!